Cu cât trebuie să mergi ca să primești amendă în Dubai? Deci, am vorbit cu cineva care este șofer profesionist și mi-a spus în felul următor. Trebuie să te uiți foarte bine pe porțiunea de drum unde ești și dacă ai 60 de km la oră, poți să depășești cu 20 de km în plus. Dacă ai depășit, de exemplu, de la 60, da, unde este limita, și ai ajuns la 83-84, ai primit 600 de dirhami. 600 de dirhami înseamnă vreo 720 de lei în leii noștri românești și amenda este din ce în ce mai mare. Dacă ai depășit la 60 de km la oră 83, să spunem că ai, primești 600 de AED, de dirhami. Dacă ai limită de 100 și tu ai 124, am înțeles că primești 800. Dacă ai, nu știu, 140, în cazul în care există, mi-a dat și mie un șofer exemplul, și tu mergi cu, nu știu, sau de fapt nu, ai 120, că limita maximă este 120 și tu mergi cu 145, primești 1000 de dirhami amendă și tot așa crește